Am promis că revin cu următorul tutorial în care voi executa o tăiere completă la părul pe care l-am filmat până acum încă de 2 ori. Trofim este numele meu și încerc să vă arăt cum se face o tăiere la un păr neîntreținut de 2 ani, să spunem așa, dacă nu chiar 3. Și arată așa cum arată. Probabil că unii dintre dumneavoastră aveți aceeași situație. Prima dată ce facem noi? Scoatem elementele principale care s-au dezvoltat în poziții nedorite, adică să facem niște ramuri de schelet cu semischelet care să fie potrivite ca poziționare și ca dimensiune, să nu fie foarte lungi, nici să se suprapună, nici să fie interior, să fie așa ordonat. Așa cum am vorbit în tutorialele anterioare, avem foarte multe ramuri anuale lungi și am învățat noi acolo cum le gestionăm și o să facem acum să vedem exact cum se face. Prima dată am spus că stabilim ce elemente principale nu ne plac. Aici vedeți că avem 2 ramuri care s-a făcut o distribuție aici, o ramificare. Dintr-o ramură principală s-a format 2. Sau foarte apropiate, uitați și aglomerație, o să elimin una dintre ele, fără echivoc. Venim cu ferăstrăul și facem o tăiere, cum am spus, oblică, da? Și care să copie seva care merge mai departe în ramura rămasă, vedeți? Ce mai avem noi aici? Mai avem aici o creștere interioară, a fost aici un cep scurt, nu se lasă în interior, a fost tăiat scurt, nu cu intenția de a rămâne. Așa s-a tăiat, așa a generat aici ramuri interioare. Au și rod, dar nu ne interesează partea asta să aglomerăm zona interioară. Eliminăm și pe ăsta tot așa. Ne uităm așa să vedem ce mai avem aici. Da, avem aici, vedeți, situația asta, către exterior foarte frumoasă, asta la fel, ramură de schelet, care a pornit una interior și una către exterior. O eliminăm pe aceasta de aici, care pleacă pe verticală și interior, vedeți? Foarte înaltă. Limităm acum partea superioară. De ce facem acest lucru? Dacă ne apucăm acum să gestionăm ramurile de rod și ramurile vegetative, la urmă dăm toată partea jos care am muncit la ea. Prima dată dăm părțile importante, după care venim și gestionăm ce a rămas. Facem și o limitare de creștere, vedeți dumneavoastră? O limitare de creștere în înălțime și încercăm să umplem de rod părțile rămase. Prin scurtarea ramurilor vegetative, așa cum am spus, în verde, în uscat inițial și în primăvară în verde. Și facem așa, o scurtare de aici. Facem și aici același lucru. Din mugurii rămași, cu siguranță vom avea creșteri în partea superioară și ne vom alege ramuri către exterior în anul următor, pe care le vom limita tot așa, prin scurtări repetate în verde și le vom transforma în ramuri de rod. Facem o limitare de creștere și aici. Facem și aici. Să vedem dacă aici avem aglomerații, dacă avem creșteri inutile. Și aici avem așa, o creștere de semischelet de aici, o ramură secundară care a ramificat foarte mult, s-a făcut foarte frumos aici, dar cam aglomerat. Ce facem? Scoatem una din mijloc, complet, așa. Ce a rămas, o gestionăm, o scurtăm, deci undeva cât considerăm noi că ține, să nu se frângă. Și cum scurtăm? O luăm pe asta, vedeți? A plecat o tăitură de aici, evolua frumos încoace și s-a dus în sus. Nu mergem mai departe. Ne oprim aici la o ramură de rod și oprim creșterea. Aici la fel. Venim și facem o tăietură tot așa, ca la același nivel și ne limităm la o creștere de rod. În lemn de 2-3 ani. Deci când oprim creșterea, oprim în lemn de 2-3 ani. Aici avem o ramură care se suprapune, vedeți? O scurtăm sau o eliminăm, dar cel mai bine o scurtăm undeva la un element de rod de aici, în lemn de 2-3 ani. Deci, ca să producă și zona asta aici, nu ne deranjează că vine spre ramura asta, dar ea produce aici. Limităm și creșterea asta laterală, foarte frumoasă de altfel, limităm și creșterea asta. Mergem în partea de jos, toți suntem aici. Facem și aici ordine și aici, ne oprim cu creșterea, și ce facem aici? Avem element de rod aici,
1-2, pe ramura asta de 2 ani, pe ramura asta de 1 an este o ramură vegetativă și ce facem noi? O mai scurtăm o dată de aici ca să generezi ramuri de rod aici și eventual un vegetativ aici, să avem rod și aici și în zona asta. La urmă intrăm și gestionăm ramurile, dar prima dată scurtăm ramurile de 2-3 ani, semischeretul, ca să ne facem noi o imagine frumoasă despre pom. Aici este o ramură care vine din interior, vedeți, tocmai de acolo, vine în zona asta, din partea opusă, dar are locul ei aici, este binevenită. Zic eu, nu se aglomerează aici. Aici avem ramura asta, tot așa, este foarte frumoasă, dar este încărcată cu multe ramuri prin ramificații și o să scoatem dintre ele una care merge pe interior. Aici ramura asta este bună, o să gestionăm ramurile acestea vegetative, de-aia că ramura e crescută foarte bine în zona asta. Aici avem ramura principală, asta vedeți, asta, ramura asta principală, pleacă în sus, pleacă către exterior foarte frumos. Avem aici o ramură de semischelet și avem și aici una de semischelet, care undeva pe aici s-au intersectat. Nu avem nevoie de foarte multe ramuri de semischelet care să se intersecteze. Și ce facem în cazul ăsta? O eliminăm pe aceasta, da? De undeva, de aici, sau chiar de aici, așa, și oprim aceste ramuri vegetative care le vom gestiona, cum am vorbit în tutorialul anterior. Partea asta de aici, semischelet, vine frumos, merge și merge foarte mult, ia uitați cum se lasă, deci la încărcătură va fi așa. Atunci ce facem noi? Îi limităm creșterea și ei la un element de rod, adică la această ramură care a fructificat deja și a făcut bursă aici, prin creștere. Hai să vedem cum procedăm acum cu celelalte ramuri ce au rămas. Pornim de aici, da? Dacă aveți un singur pom și vreți să băgați această ramură prin fructificare, puteți să o faceți așa, să o legați de altceva sau să o împletiți după altă ramură. Dar eu recomand așa. Facem o scurtare de deasupra unui mugure care vine către exterior, cum este acesta, vedeți? Vine în zona asta exterioară și scurtez deasupra de la următorul mugure. Asta înseamnă că în primăvară deci vom avea o creștere în zona asta, îl mai scurtăm o dată în verde, formăm o altă creștere și vom face aici 2 suprafețe de rod, una și încă una. Deci vom avea rod aici și pe zona asta. Aici la fel, vedeți, ramura asta este îndoită în jos. Cu siguranță, acum ea va genera elemente de rod aici. De ce? Pentru că elementele de creștere și de rod, toate elementele de creștere, au loc pe ramură în partea în care urcă, inclusiv în partea de arcadă, vârful arcadei. În partea de jos nu mai face acest lucru, nu mai vegetează. Și atunci, ori o lăsăm așa, ori o scurtăm acum. Da, mai bine o scurtăm acum, ca în primăvară să avem alt element de rod, să scurtăm încă o dată de aici. Aici, vedeți că avem o ramură foarte frumoasă, care a crescut, asta e o ramură de 2 ani. N-a mai evoluat, dar tot așa este lungă, vedeți? Nu ne place, scurtăm tot așa, la 10 cm, să spunem așa, în mare, la 10 cm și a rezolvat partea asta. Mergem mai sus acum, aici facem ramură de rod, aici, nu o lăsăm pe vârf. Nu o lăsăm să crească la 60 de cm, să facă acolo elemente de rod și crește. 10 cm. Aici este în interior, elimin la inel. Vedeți? La inel. Tot ce este interior, la inel. Aici, această ramură anuală, vedeți dumneavoastră, foarte, foarte lungă, da? Este foarte lungă, are 1,60 m. Am putea să o formăm ca element de rod aici. De ce? Nu avem rod pe interior, pentru că, uitați, s-a degarnisit, pentru că a avut creștere prea mare, n-a fost scurtată de aici ca să formeze ramuri de rod și tot așa. Și o scurtăm de undeva 10 cm, 10, 12, 15 cm, ca să genereze zona asta. Aici avem o ramură care singură a crescut, n-am tăiat-o, s-a format, vedeți, a avut creștere aici și elemente de rod în partea asta, în prima parte. Bun, și așa, e bine și așa, o scutăm de aici și încă o dată de aici, ca de aici spunească alte ramuri în primăvară. Și o lăsăm de rod în partea asta aici, că vine către exterior. În rest, ce este interior, care aglomerează zona asta aici, nu care aglomera zona, dar aici va fi întuneric, toată lumina de sus va fi blocată de partea superioară a coroanei și aici nu va ajunge, se va usca și mai bine eliminăm noi,
ca să nu mai așteptăm să usuce, să formeze alte probleme aici. Facem și ramura asta, vedeți, foarte repede o facem. Scurtăm ramurile la 10 cm, chiar dacă sunt pe verticală. Lăstarii vor porni lateral. Vom opri un lăstar care crește în zona asta, îl vom scurta, vom porni altul încoace și în felul ăsta obținem o ramură de rod așa și așa. Dacă aveam aceste ramuri anuale crescute pe orizontale, eram mult mai fericiți. Dar dacă nu avem, ne mulțumim și cu ce avem. Aici eliminăm că e pe interior. Și aici în vârf, vedeți dumneavoastră, deja e destul de lung. Facem o scurtare aici și o vom gestiona în verde. E important să reținut că în verde facem de 2 ori, 2 intervenții în verde facem. O scurtare la 10 și încă o dată la 10. Aici nu concurăm ramura asta de desubt cu ramura care e deasupra, asta principală. O scurtăm de unde? De la un element de rod. Este suficient de lungă să fructifice pe zona asta. Vedeți? Aici a plecat către interior, ramura asta e foarte frumoasă, dar nu vrem noi să-i ducem așa de mult încolo. Și ce facem? Scurtăm de la un element de rod de aici. Să genereze acum în partea asta aici, să facă elemente de rod, adică cât mai aproape de ramura principală, ramura mama ei. Toți suntem aici, facem și partea de jos, da? Ne oprim cu creșterea, vedeți, este lungă, să sperăm că e bine, dar totuși eu zic că e foarte lungă. Mai bine ne oprim deci cu creșterea în lemn de 2 ani, da? Și lăsăm toate elementele astea de rod. Ce avem de desubt aici? Eliminăm complet la inel, să rămână numai în plan orizontal totul. Partea asta de deasupra o eliminăm pentru că crește și pe interior, dar crește deasupra tuturor ramurilor. Eliminăm la inel. Vine zona asta încoace, vedeți? Foarte frumoasă. Sub greutate va face într-un fel așa. Nu mai avem nevoie de altă creștere, deci nu mai scurtăm ramura anuală. Scurtăm în lemn de 2 ani, direct, și lăsăm să fructifice. Vedeți? Scurtăm în lemn de 2 ani de aici. Și avem aici ramură de rod, peste tot ramuri de rod. Bun. Ne apropiem acum aici și facem interior. Am spus că tot ce este interior, venim și eliminăm. Dar dacă considerăm că una din aceste zmicele ne va folosi pentru că avem de garnisită zona asta, o oprim. Și ce facem? Asta e foarte lungă, are 7, 80, 9, 1 metru, cât e de subțire, dar e foarte lungă, ia uitați. O scurtăm la 10 cm ca să genereze astfel stare în zona asta și aici să fructifice. Mai facem un cep aici. Asta este pe interior, să va îngroșa, o eliminăm la inel. Aici avem alte smicere. Mai lăsăm una. Aici o eliminăm și am lăsat deja 1, 2, 3. E cam mult. Eliminăm. Asta de aici, vedeți, e mai puternică ca asta. Dar asta va fi mai bună pentru că nu este atât de groasă. Siguranță va deveni o ramură de rod bună. Eliminăm și pe aceasta de aici. Aici putem să facem și aici o ramură de rod foarte scurtă, dar este destul de puternică și pe interior. O eliminăm la inel, da? Și ce facem mai departe? O lăsăm pe aceasta care are poziție mai către exterior și mai orizontal un pic, înclinat către exterior, da? O scurtăm la 10 cm. Pe asta la fel, vedeți? Ramuri de rod. Acum știu să spună lumea care a văzut mai multe filme, o să avem numai mături. Da, o să avem numai mături, așa este adevărat. O să crească aici 1-2 lăstari puternici, să spunem așa, mai puțin viguroși decât ramura mama, asta e lege, dar la bază în zona asta vom avea ramuri de rod, pinte, țepușe, nuielușe. Și în anul următor vom alege un lăstar care pleacă unde ne convine nouă și pe el să eliminăm complet, adică îi vom elimina în verde cu mâna. Și lăsăm doar unul singur pe care îl vom scurta, să formăm ramura de rod aici și aici. Aici este secretul la tăierea părului. Aici scoatem pe verticală, avem elemente în zona asta, venim către exterior, nu lăsăm ramura asta în sus să meargă, lăsăm ramura să devină principală de rod, nu asta. Aici ce avem noi? Avem o ramură care pleacă, vedeți, principala s-a culcat
Și avem nevoie acum să mergem și puțin mai sus, ca să ajungem la nivel cu zona de sus de acolo. Ce facem? Scurtăm de aici, vedeți? În rând de 2 ani cu o trecere pe o ramură anuală, iar partea asta nu o lăsăm să devină centrală. Asta e centrală. O scurtăm la element de rod. Deci nu ne mai lungim mai mult de atât. Ramura asta, vedeți dumneavoastră, este o nuielușă de 40 de centimetri. Dacă o lăsăm așa, va genera de aici să star și rod în partea asta. Nu vreau așa, o scutez la 10 cm ca să plece de aici la stari și aici să am rod. Ăsta este secretul. Aici la fel, vedeți? 10 cm. Ramura asta de aici e bună, dar o scurtăm la ce? La un element de rod, nu mergem mai departe cu ea, nu are putere mai multă. Asta o scurtăm de aici, să formăm o ramură de rod în zona asta. Și acum mergem mai și jos aici, tot suntem în zona asta. Aici este pe interior, lăsăm și aici un element de rod aici, să formeze o ramură de rod cu pere aici. Aici crește pe verticală, ne oprim și aici la o ramură, la un element de rod, să nu fie foarte înaltă, să rămână pe poziția asta să lucreze. Venim mai în față, ce observăm aici? Se lasă foarte mult, da? Eliminăm partea de jos, undeva la câteva elemente de rod, așa să spunem, de aici, da? Și lăsăm partea asta să controleze ramura mamă. În jos aici, tot așa căutăm să obținem niște ramuri de rod mai puține, că este mai și umbrit, tot așa scurtăm la 10 cm. Asta depășește, vedeți cât de mult, 10 cm facem rod aici, nu în vârf. Aici avem creșterea asta mare, ne oprim la cele 3 creșteri și aici dacă vrem să lăsăm 3, bine, dacă nu, nu. Și atunci ce facem? Ne uităm, asta e ramură vegetativă, asta e vegetativă, asta este toate sunt vegetative. Atunci ce facem noi? Da, le vom face ramuri de rod. Câte? 1, 2. Ramuri care acum în primăvară vor crește de aici răstari, iar de la bază vor forma elemente de rod. 10 cm. 10 cm și aici și în felul ăsta punem pomul pe treabă. Vedeți aici? A crescut, de capul ei a fructificat, adică a dat elemente de rod pe partea superioară, jos la bază, negativ. Asta a fost, scurtăm acum, în speranța că va genera alte elemente și în jos. Dacă nu, asta e. Aici scurtăm, nu lăsăm să genereze tocmai în vârf, scurtăm la 10 cm. Aici la fel. Aici la fel, vedeți partea asta de aici, vegetativă, 10 cm. Asta e interior, dar fiind gol în toată zona asta, lăsăm și aici să formăm o ramură scurtă. Vom forma ramuri scurte aici noi. Ce facem noi acum? Formăm ramuri scurte de rod care să umple zona asta, să fructifice toată zona asta. Aici la fel, 10 cm, fortificăm pomul, îl forțăm să fructifice pe toată lungimea lui și nu doar pe exterior. La fel aici, vedeți, facem ramuri, uitați, scurte, care sunt 10 cm și în verde intervenim iar la fiecare răstar care crește, care îl alegem noi în zona asta, scurtăm 10 cm, restul dă jos cu mâna. Și la partea bazală va forma aici o ramură, 2 de rod. Chiar mai multe, la păr formează multe. Am ajuns aici, gestionăm acum la fel aceste elemente care sunt niște smicere, da? Scurtăm undeva la 10 cm, scurtăm și aici, scurtăm și aici. Ramura asta este dominantă, nu ne interesează, le va acoperi pe celelalte. Până în vârf, aici nu avem ce face. În zona asta se suprapune, da, scurtăm la un element de rod. Aici, vedeți, vine ramura asta de pe partea interioară a acestei ramuri de schelet. Este foarte bună și o vom aduce în zona asta aici. Să o formăm ca ramură în zona asta, deci mai în afară un pic. Și mergem în jos pe aici să vedem ce este aici. Păi ce avem? Avem așa creștere anuală, 10 cm, 10 cm, 10 cm, să avem rod pe toată lungimea asta. Că vedeți, pe toată lungimea asta nu avem decât aici un pinten și aici un pinten, vedeți? Deci aici un pinten, aici un pinten și aici o ramură de rod care a fructificat. În rest e gol tot. Și atunci venim și garesim cu ce? Cu aceste scurtături de ramuri.
pe care eu nu le numesc cepi, le numesc scurtături. Și o să vorbim altă dată despre ce este vorba. Voi continua acum tăierea fără să mai vorbesc, pentru că durează foarte mult, dar dumneavoastră deja știți despre ce este vorba, doar rămâne să priviți. Da, cam așa arată pomul nostru după ce am executat tăierea completă, să spunem așa. Poate au mai rămas anumite ramuri care mai trebuia revizuite, dar să nu dureze foarte mult. Cam așa arată pomul nostru, vedeți? La bază, coroana limitată la aceeași înălțime aproximativ. Am eliminat și acele ramuri prin scurtări, cum am spus, unde a fost interior le-am eliminat complet, sper că am fost înțeles. Ce trebuie să mai spun eu acum la încheiere? Că această lucrare nu se face acum în iarnă. Eu am făcut ca dumneavoastră să aveți material, să știți ce aveți de făcut în primăvară. Dacă facem acum, e posibil ca și mugurii care sunt în diferențiere acum să mai sufere încă o dată, pentru că pomul se sesizează, că noi am făcut eliminări vegetative puternice, să spunem așa, sau în o anumită măsură, și își ia măsuri pomul automat să pregătească pomul pentru a porni în vegetație și lasă pe planul 2 diferențierea mugurilor florifere. Diferențierea mugurilor florifere este un proces fiziologic foarte, foarte important și de care noi toți trebuie să ținem cont de fiecare dată când vrem să ne apucăm să tăiem un pom. Ăsta a fost tutorialul, la revedere și succes pe toată linia!